Așa face bună brânza. O pus aici cât la fiert. Să stea omul când îl bagă în saramură să iese deasupra. Și e pus apă cu sare, da? Să fie apă cu sare, da. Deci așa multă sare trebuie să pui ca să stea ca să stea ouă sus. Vezi să nu se lasă jos la fund. Când ouă se vede, înseamnă că e saramură destulă. Okay. Acum tăiem brânza. Să iem brânza. Așa, acum mai luăm astea jos. Pune o părțile. Cum se face brânza, Elișa? Iau asta jos, rama. Partea asta. Cum o pui când o pui în butoi? Trebuie așa să fie colțul, așa. Știi? Să stea... Da, că... Cum să zic? Câte bucăți o ieșit? Mai este una mai mare. 2, 4, 6, 8, 9 bucăți, dar asta nebucată colțul de astea. Nici. Bine, dar sunt și alea altă care sunt mai mare, dar aia e mai mare. Aia e mare, da. O ieșit 3 mai mare. Aia 6 mai mare. Da, cam așa de mare făceam noi la lăptărie, așa. De un kil. Un kil și. Mă vezi, am tăiat cu cuțitul ăla și de că mi l-a sfârmat de rău. Nu-i cuțit bun. Mi-a tăiat cu dosul cuțitului. Trebuia să tai poate... Nu să vezi așa dacă tăiam cu fața. Mi-am tăiat cu dosul. S-a rupt. Asta e zăr, nu? Da, dar nu e numai zăr. Cât zăr e și de la 25 litri de lapte de oaie, nu? Lapte de oaie, da. Aproape 3 sfert, nu? Aproape jumate, nu? Jumate zăr. Da, m-a luat lopta.